Trebuie să înțelegem că, în afară de acest război, de criza aceasta economică, de o serie întreagă de perturbări economice, reașezarea aceasta a lumii mondiale, economic, politic chiar, așa, noi ne confruntăm și așteptăm așa o criză energetică, așteptăm o criză a resurselor și în continuare așteptăm o criză teribilă a apei de consum. Asta înseamnă că alături de amenajările de irigație care le facem, trebuie să ne gândim cu maximum de interes la gospodărirea fiecărui litru de apă. Orice litru de apă care se scoate efectiv din sol, în perimetrul României, el trebuie să fie cu foarte, foarte mare grijă gospodărit. Adică, așa, pe limba tuturor. Ce trebuie să facem? Pe limba tuturor, când îl folosim la irigat, așa,